Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac un desert, vreau să fac crema, pot să spun, la batonul de lapte, deci să fac baton de lapte, dar între foi de napolitană. Eu vreau să fac și jumate albă, jumate cu ciocolată. Am nevoie așa de 150 de ml de apă, o pun la fier, 300 de grame de zahăr. Asta îl punem și lăsăm la foc mic să fiarbă. Așa. Și lăsăm la foc mic să fiarbă. Cât puteți, nu amestecați în el, ca să nu se caramelize, să nu facă bulele alea să se întărească, să se zaharisească, că nu mai știu ce. Și 250 de grame de unt ne trebuie. O să pun eu aici untul, ca să mi-au un cuțit, să tai. A meu e înghețat. Acum sper să pot să reușesc să tai, că e înghețat. Da, 220, m-am apropiat de adevăr. Bun. Așa. Deci avem 150 de ml de apă, 300 de grame de zahăr și 250 de grame de unt. Deci asta ne trebuie pentru... Și acum ne avem nevoie de 500 de grame de lapte praf. Așa. Când mi-a cumpărat Costel laptele praf, 1 kg, am zis, Doamne ferește, dar ce crezi că fac eu cu el atât? Și uite că acum mi-am găsit. Și vreau să-l consum, să nu se întărească. Bun. Lapte, uitați așa, lapte praf integral. Era mai bun din ăsta instant, dar din ăsta am, din ăsta că din ăsta fac. Dați, faceți așa. Lăsăm să fiarbă. Eu o să-mi pregătesc și ciocolata, care o pun înăuntru. Acum ciocolată, dacă nu aveți ciocolată, puneți cacao. Asta o făceam pe timpuri. Foarte mult făceam. Și vă spun eu de ce făceam. Eu lucram la fabrica de lapte și aveam lapte praf destul. Și frișcă naturală și au fost vremuri bune. Acum el a început să fiarbă. Deci îl lăsați să fiarbă bine. Până se face așa ca un sirop. Vedeți, cam așa trebuie să fie. Puteți și aromă să puneți ce doriți.
Ca să tai eu untul mai mărunt. Acum punem untul să fiarbă. Maia prezentă. Eu să pun ciocolată la topit. Că dacă o băgam acum aici, dar eu vreau să fac și albă. Deci să rămână și alb. Și de aia nu o bag aici. Dacă faceți numai neagră, atunci puneți direct, acum când s-a topit untul, puneți și ciocolata sau cacao, ce doriți. Asta să zic cam 100 de grame de ciocolată. O să pun puțin, cum îi spune, un strop de ulei și o bag la microunde la topit. Acum putem să amestecăm. Până se topește untul. Haideți că eu îl fierb ca să nu vă țin și vă arăt după aia. Na, haideți să vedem. Acum eu sting focul și încep să adaug din laptele praf. Puteți să puneți și nucă, dacă doriți. Uitați ce fain a ieșit. Vedeți? Mai dau foarte puțin drumul. Mamă, ce m-am lipit de mâini. Că laptele praf se lipește dacă dă de apă. Bună. Și să știți că nu-i dulce. Eu mă așteptam dacă atâta zahăr, dar nu-i dulce. Ori zahărul ăsta nu-i mai dulce. Așa. Acum luăm foaie de napolitană. Știți că am făcut, nu știu ce am făcut într-o zi. Foile de napolitane cu lapte condensat și mi-a rămas. Gata, că se prinde. Așa, o parte întindem pe foaie. Vedeți ce fain se întinde? Foarte mult făceam din asta.
Așa. Punem cealaltă foaie de napolitane, cum mi s-o rupt, dar nu contează. Cam aici bucata. Eu am numai 3 foi de napolitane. Și acum băgăm ciocolata aici. Ui, arde și ăsta. Arde, mă. O să punem noi greutate. Dacă vreți mai închis, puneți cacao. Dar eu e suficient. Nu-mi place negru. Uitați ce fain e. V-am zis, puteți să puneți alune sau nuci între. Asta mai încălzim, că numai bine se absorbe laptele condensat, toată ciocolata. Haideți că eu îl încălzesc și vă arăt ca să nu vă țin. Haideți că am pus pe foaie și nu știu ce e aici. Și am uitat să pornesc. Deci numai îl încălziți ca să intre ciocolata puțin în lapte. Nu-l fierbeți mult. El deja începe să se întărească repede. De ciocolata știți că se întărește. Acum și-a lăsat grăsimea ciocolata. N-are nimica. Atât mai bine că se moaie foile. Mi-ar place să moaie foile. Dăm bine pe margine ca să mai bine să lipește. Așa. Și acum punem cealaltă foaie. Și o punem la rece. Dar nu iasă, nu punem să se preseze. Nu iasă tare, înaltă, dar de efect. Dacă vreți, să iasă în două și atunci vă iasă mai înaltă. Ok, eu o pun acum în săcul ăsta de nylon, care mi-au fost foile. Să duc la rece și pun pe ea o greutate. Deci să puneți greutate ca să se preseze, să rămână presată. Ok, și revin. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final de foi de napolitane umplută cu cremă de ciocolată de casă.
a ieșit o bunătate. Sper să încercați și rețeta asta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!